Dacă ați deschis televizoarele puțin mai târziu, dragii mei, le-ați deschis la fix pentru a urmări predicțiile astrale. Să vedem ce ne mai spun astăzi zodiile, în ghilimele spus. Voi începe, ca de obicei, cu zodia Berbec. Este o zi favorabilă negocierilor și comunicării. În cursul dimineții sunteți nevoiți să plecați într-o călătorie în interesul familiei. Cu toate că întâmpinați dificultăți, reușiți să finalizați o lucrare importantă în care ați investit mult timp și bani. Nu vă angajați în discuții în contradictoriu cu o rudă mai în vârstă. Taur. Reușiți în sfârșit să rezolvați o problemă financiară. Este o zi favorabilă afacerilor și aveți ocazia să finalizați lucrări începute cu mai mult timp în urmă. De asemenea, este un moment bun pentru a vă ocupa de problemele persoanelor mai în vârstă din familie. Aveți grijă să vă respectați promisiunile. Gemeni. În prima parte a zilei aveți contacte cu persoane importante care contribuie la reușita unei afaceri. Munca depusă în ultima perioadă începe să dea roade pe plan financiar și duce și la îmbunătățirea relațiilor cu partenerii de afaceri. Acordați mai multă atenție membrilor mai tineri ai familiei. Rac. Aveți ocazia să mergeți într-o excursie cu prietenii. Ar fi bine să nu vă eschivați. Nu vă mai gândiți la cheltuielile pe care le presupune excursia. Meritați să vă relaxați și aveți nevoie de odihnă. Leu. Aveți idei bune care merită să fie puse în practică. Pentru a realiza ceea ce v-ați propus, trebuie să depuneți eforturi susținute și să acceptați ajutorul prietenilor. Relațiile sentimentale sunt armonioase. Fecioară. Reușiți să rezolvați o problemă sentimentală. Relațiile cu persoana iubită sunt excelente și aveți mari șanse de reușită în tot ceea ce v-ați propus să faceți împreună. Este o zi prielnică proiectelor de viitor și contactelor serioase cu persoane importante. Balanță. Aveți capacitatea de a vă adapta cu ușurință unor situații noi și să luați rapid decizii inspirate. Vă puteți ocupa de probleme serioase de afaceri sau ale familiei. Ar fi bine să acordați mai multă atenție partenerului de viață. Scorpion. Aveți ocazia să vă dovediți talentul și creativitatea. Puteți să vă bazați pe intuiție. Petreceți după amiaza alături de partenerul de viață și de persoanele mai tinere din familie. Nu faceți promisiuni pe care nu sunteți siguri că le puteți respecta. Săgetător. S-ar putea să aveți parte de o zi dificilă, cu numeroase probleme de rezolvat la locul de muncă, dar și acasă. Aveți idei originale și valoroase care vă sunt de mare ajutor pe plan profesional. În privința relațiilor parteneriale, vă recomandăm să dați dovadă de diplomație. Capricorn, aveți ocazia să faceți schimbări importante în viața dumneavoastră, mai ales pe plan sentimental. Relațiile cu partenerii de afaceri sunt favorizate. În partea a doua a zilei intrați în legătură cu persoane importante. Vă recomandăm să evitați speculațiile de orice fel și să țineți cont de sfaturile partenerului de viață. Vărsător. Puteți investi cu încredere în afaceri pentru că parcurgeți o perioadă favorabilă în care faceți alegeri inspirate. Puteți rezolva probleme financiare foarte dificile. În partea a doua a zilei vă simțiți excelent la o petrecere cu prietenii. Vă sfătuim însă să fiți ponderat. Și ultima zodie, Pești. După o perioadă de dezamăgiri pe plan sentimental și în relațiile sociale, puteți spune că ghinionul s-a terminat pentru dumneavoastră. Pe plan profesional, acum aveți ocazia să vă afirmați la justa dumneavoastră valoare. Dragii mei, acesta a fost horoscopul acestei zile. Ca de obicei, eu vă spun, este indicat să ascultați și ce ne spun astrologii, dar cel mai bine este să gândiți pozitiv, pentru că doar în acest fel vă puteți influența în bine viața. Acum însă vom lua o scurtă pauză de publicitate, apoi ne vom întâlni cu invitatul acestei zile. Good morning, hey, hey, hey.